Salutare, dragii mei! Bine ați revenit la un nou videoclip. De data asta am o veste proastă și anume săraca mea dronă s-a necat. Nu știu dacă se vede aici. Hai să o deschidem la gimbal. Uitați. A stat în apă, cred că vreo 10 minute. Dar să știți că nimica nu îi pierdut. Pentru că o să o desfac și la cât e de rezistentă s-ar putea să-și revină. Până una alta, ia uitați-vă la priveliștea asta unde am ajuns. Și după aceea o să o desfacem și vedem dacă mai putem readuce la viață. Priveliștea, nu? Hai, revenim pe masa de operații. Și am revenit și în studioul l-am plansat pentru reparația acestei drone. După cum v-am spus, adineauri am scăpat-o într-un pârâu și a stat câteva minute acolo. Acum încerc să o desfac. Așa, am dat șuruburile astea 5 jos. Acum trebuie să dau bucata asta. Cam așa arată drona pe dinăuntru. Vedeți și voi că încă mai are stropi. Cred că la motorașul ăsta o intra nisip. Prea multe lucruri nu am cum să fac. Adică nu știu dacă e bine să o desfac mai mult decât am desfăcut-o acum. Aici văd că are niște conectori. Pe aici o să șterg cât pot eu de bine și cred că o să o pun în orez. Dacă mă salvează orezul bine, dacă nu, asta e. O să cumpăr alta. Dar probabil că mai încolo. Vedeți petricica? Da, a căzut. După cele întâmplate pot să vă fac o recomandare. Dacă aveți de gând să ridicați drona într-un loc și să parcurgeți o distanță mare cu aceasta, urmând să aterizeze în alt loc, aveți grijă să o aveți mereu în câmpul vizual și mai ales să nu se deconecteze niciodată de la telecomandă. Eu așa am pățit, mi s-a deconectat până când am ajuns să o conectez înapoi
bateria s-a dus foarte repede, apoi drona a început procedura de a pleca la locul unde a fost ridicată. Eu am încercat să o aduc spre mine, adică mai departe de locul unde a fost ridicată, și în felul acesta bateria s-a consumat și nu a mai rămas nimic, iar drona, ghinion sau nu, a aterizat exact într-un pârâu. Asta este deja a patra oară când am prăbușit-o. Cred că norocul meu a fost că s-a terminat bateria înainte ca apa să apuce să intre în dronă, iar de aceea sunt încrezător că va funcționa. Aceasta este bateria care era în dronă la momentul respectiv. E posibil să fie compromisă, asta e. O să-mi cumpăr eu una sau două, dacă nu o să mai funcționeze, dar rămâne de văzut. Acum o să pun drona în orez, o să o țin toată noaptea și vedem mâine dimineață dacă pornește și dacă funcționează. Și a trecut o noapte de când am pus drona în orez. Acum este momentul adevărului. Haideți să vedem dacă va mai porni sau nu. Da, se pare că drona se pornește, dar început de provințător. Prima dată s-a conectat la telecomandă, camera am văzut că funcționează. Poate o să-și revin. Vom vedea. Da, și am reușit să o pornesc și să o conectez înapoi la telecomandă, însă îmi dă codul acesta. Error code 200. Fail to take off. O să mă uit eu pe internet să văd ce înseamnă. Sper să-și revină de la sine, știu? Cum știți, aseară am avut un incident neplăcut. Drona săracă a intrat la apă. Am desfăcut-o, am curățat-o, am lăsat-o în orez. Acum vrem să încercăm să vedem dacă o să își ia zborul din nou. Dacă nu, cumpărăm alta, vedem în ce.